Așa. Să nu mai să se zici pe Minecraft. Această lume trebuie ștersă. Hai să vă arăt această lume. Nu e atât de mine o mapă și spre OP. Spre OP. Uitați și am în spate. Golden Apple OP. Stai să vă arăt ce am eu acasă. Un diamant. Un diamant. Diamant. Un diamant. De prima oară am și eu diamant. Asta am descoperit. Prima oară am și eu un diamant. Un diamant. Bă, un diamant. Doar să nu nebuniți, am luat și un dat un diamant. Ce, doamne, diamantul ăsta e, dacă vă uitați. Sharpness 200, bine, nu avea trebuie 100. Disconnect 100, loot în 20, silk touch. Cât? Silk touch 100. OP. Bun, ia să vedeți cum e mă. Uite, haideți să încercăm pe un porc. După aia să... Dacă îi dau pe creativ și încercăm un white. Oh my god! Haideți să încercăm noi cu un white. Hai să creativ. Always be. The Ether. Așa. Așa, mergem pe ăsta. Capul de white. Să am nevoie de centru, doar. Din Whittle, Soul Sand. Cap de white. White skeleton, scuze. Și după aia, acum, cu tu title. Asta. Și bun, hai să vedem. O să facem. O facem, băieți? Hai să facem. Nu știu cât se creează. Așa. De aici. Bum. Și bum. Ore trebuie drepte. Ia, trebuie drepte. Opa. Filmează? Filmează. Nu merge. Ok. Atunci am altă idee. Uite title. Asta. Creativ. Bum. Schimbăm asta într-un arc și în asta cu multe săgeți. Să iau de aici. Iar pâinea o schimbăm. Nu știu, hai să vedem. Uite, spawn zombie. Oh my god, cum se aude. Invasion. Ok, title. Bum. Hai să vedem. Ok, m-am lăguit.
lag a fost. Hai că să ne băgăm. Să luăm acel diamant. Mult de ce lag a fost atunci. Macaroni. Fugi. Holy moly, macaroni. Holy moly, macaroni. Unde erai, m-ați uitat de mine? Unde erai, m-am uit. Holy moly, macaroni. Auci, auci. Zombalou mic, ajutor. Mă urmărește un zombalou mic. Bătaie. Auci, al naibii. Ajutor. Da, mor că-ți dau un cap. Waaaa! Război vreți, ha? Eu nu aș zice să acceptați. Va fi un război pe cinste. Let's do it. Blow. Altul. Așa că... Unde nu dăm sincer? Unde nu bă mi-au dispărut? Nu știu ce e. Aici erați. Litere. Toate. Am la diamantul. Hai să vedeți și șmecherile. Asta e spawnul, dar nu se fie într-o casă. Nu e spawnul. Spawnul. Ăla dar zombie mic. Bum! Holy moly, fugi. Fugiți că vin zombalăi. Altul. Auci, prea mult zombalăi. Urăsc aici. Și merg. Oh my god. Bă. Da, încărcare. Opa. Bă, băieți. Spawnează grav sănătății. Dar fi mai puțin. O să mă duc ce zombală. One shot, one kill. Băieți. Să se știe că am cel mai șmecher diamant ever. Cel mai enchantat ever. Și ca să știi că eu chiar nu l-am enchantat. Ca să știți. Ia uite țărănii cum fug. Nu vor să fie mâncați. Pam. Ce mai... Bă, nu mă dărâmați. De când le pierdă pe mine. Nu mă gândesc ce m-a speriat. Cred că nu a făcut pe cel țăran zombie. Oh my god, ce aici? Bum. Holy moly, am deja un stack de carne trezită. Holy moly, macaron. Spawnează că dăunează grav sănătății. Bum, chiar am lag. Bum. Really guys? Holy moly. Oh my god, carte cu trezită. Asta.
Oh, nu! Oh, nu! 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 Și uite. Auci! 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 Trebuie să mănânc Golden Apple. Altfel mor. Vreau să-mi pare bine. Stă-mi în gură! Really, guys, voi mă înfruntați pe bune. Ai, leu de ce iubesc pe rău de ce iubesc. Oh my god! Holy moly! Macaroni! Asta da luptă. The winner! Alex Mărânu! Tononon! Hai să facem repede încheierea. Ok, și cam asta a fost episodul de astăzi. Dacă mai aveți episodul de așa, subscribe, share, coment ce vreți voi. Eu sunt Alex și ne vedem data viitoare. Pa, pa!